Bună ziua, doamnelor, domnilor, sunt Marcela Dedin și vă invit să urmăriți o nouă ediție specială la Jurnal TV. De mai bine de un an, locuitorii din sectorul Râșcani al capitalei se revoltă că în parcul lor se tot construiesc spălătorii auto, vulcanizări și diverse gherete care transformă unul din cele mai pitorești parcuri ale orașului într-o zonă semi-industrială. Chiar dacă primăria Chișinău a interzis lucrările de construcție în parcurile capitalei, Curtea de Apel permite acest lucru prin anularea deciziei municipale. Locatarii din strada Nicolae Dimo au ieșit ieri pentru a 6-a oară să protesteze în fața primăriei și spun că vor continua protestele până când problema lor nu va fi rezolvată. Protestatarii sunt nemulțumiți de faptul că muncitorii lucrează de zor pe șantier, deși lucrările de construcție ar trebui să fie sistate în perioada examinării litigiului în instanță. Din luna mai și până în prezent, chiar nu o să neg faptul, am bombardat autoritățile cu petiții la care nu avem niciun rezultat. Solicităm autorităților publice, în persoana primăriei municipiului Chișinău, ca până nu se va pronunța Curtea Supremă de Justiție să fie suspendate aceste lucrări de construcție. Lumea se indignează că, fără acordul dumnealor, s-au pornit construcțiile și, prin urmare, urmează să defrișeze încă vreo 200 de metri pătrați de arbori care au crescut în parcul acesta. Vorbesc despre ecologie care suferă foarte tare. Au secat izvoarele, în pădure nu mai sunt copaci, unde vor să construiască copaci sunt de acum cu tăieturi. Autoritățile municipale spun că în prezent cazul este cercetat. În timpul apropiat noi ne vom clarifica dacă este cadrul legal pentru o activitate și acum sunt careva bănuieli. Dânsii pot să activeze, dar dacă nu va fi, nici într-un caz va fi stopată această activitate și retrasă autorizația de construcție. În cazul în care problema va rămâne nesoluționată, oamenii spun că vor continua protestele. Am revenit în studio, discutăm la acest subiect cu invitații mei din această oră. Este vorba despre domnul Radu Bușilă, avocatul Asociației Proprietarilor de Garaje numărul 134. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua! Domnul Vladimir Garaba, președintele Mișcării Ecologiste din municipiul Chișinău. Bună ziua, bine ați venit! Domnul Mihai Cârlig, pretorul sectorului Râșcani. Bună ziua, bine ați venit! Și domnul Vitalie Voznoi, membrul Asociației Pădurea Râșcani. Bună ziua și bine ați venit la Jurnal TV! Vreau să ne spuneți cum a început toată povestea și care este nemulțumirea locatarilor. Vă rog. Dacă îmi permiteți să încep primul. În primul rând, toată povestea a pornit de la o simplă hârtie. Iată, aceasta este autorizația de construcție, eliberată de către instituțiile primăriei municipiului Chișinău privind construirea unui centru auto și unei deserviri, unei spălătorii auto în parcul de pe strada Dimo, numărul 32. În acest parc, fiind amplasate construcțiile anterioare, și anume garajele cooperative de garaje numărul 134, de asemenea, teritoriul acestei cooperative și respectiv spațiul verde, parcul nemijlocit. Ulterior a fost emis certificatul de urbanism unui oarecare agent economic, care ulterior a obținerea acestor documente, inclusiv și a coordonării proiectului tehnic la toate instituțiile primăriei, a început lucrările de construcție. Vreau să menționez că construcția respectivă include o suprafață de 224 de metri pătrați, care intră în fondul forestier, intră în spațiile verzi, asupra garajelor și până la drum este menționat faptul că construcția este autorizată pe o rețea de termoficare ce aparține sa Termocom de diametrul 600 de milimetri. Cu această instituție nefiind coordonat acest proiect, pentru că noi am fost recent la ei și am discutat în această privință. Deci această autorizație a fost, menționez că au fost demersuri din partea cooperativei anterior către primărie, către instituțiile primăriei, ca să nu fie coordonat nicio construcție pe acest spațiu. Primăria, din păcate, neglijând toate aceste demersuri, totuși a autorizat această construcție pe baza unui acord dat de fostul președinte, care ulterior și l-a retras, nefiind legal, a autorizat toate aceste construcții, neținând cont de prevederi legale. Eu consider că au fost încălcate un șir de prevederi legale, cum ar fi, spre exemplu, Convenția de la Arhus, la care Republica Moldova este parte. Deci a ratificat această convenție, conform căreia orice
construcții în spațiu verde și, în general, ce ține de ecologie, trebuie consultat obligatoriu cu populația. Așa, o să discutăm despre acest aspect. Domnule Cârlic, spuneți-mi care este poziția dumneavoastră în acest conflict? Știți, eu, ca reprezentant a primăriei, am o poziție dublă, nu țin de un aspect unilateral, că este agentul economic și locatarea acestor blocuri. Dacă să luăm ca lege, primăria trebuie să aibă grijă că toți locatarii municipiului să aibă o viață bună, dar în același rând ca agenții economici să poată activa. Pentru că dacă noi vom face un pripon pentru agenții economici, noi nu vom putea fi ca o administrație publică locală de plină. La ce ține de cazul de construcție din strada Dimo, este o construcție la ziua de astăzi în cadrul legii. Este construcție cu certificat de urbanism, cu proiect, cu autorizație de construcție. În timpul în ce... Cum au obținut această autorizație, dacă ați investigat acest caz? Exact. Este o procedură de primire, de perfectare a dosarului pentru a începerea unei construcții. Ce ține de această construcție au fost, cum a spus colegul de astăzi de la emisiune, a fost acordul acestui cooperativ de gaje, un act care a fost depus în dosarul pentru a primi autorizație și acest dosar a fost perfectat legal de primărie și eliberat această autorizație. În afară de drepturile, primăria mai are și obligațiuni. Dacă este elaborat un document de permitere a construcției, noi suntem obligați să le deschidem undă liberă pentru a începe această construcție. Cu părere de rău, s-a început un conflict între o construcție ilegală și locatarii din preajmă. Dar pare mi se ieri primarul Capitalei, Dorin Chirtoacă, declara că va merge mai departe împreună cu locatarii și vor acționa la Curtea Supremă de Justiție. Exact. Dar dacă noi știm că este eliberată autorizația, documentele ca să activeze în cadrul legii această întreprindere, fără temei, nu poate să retragă această autorizație primăria. Ce ține la ziua de astăzi sunt sistate lucrările și nu sunt sistate printr-o dispoziție, dar am avut întrunire cu administrația acestei întreprinderi, care, dintr-o bunăvoință a priturii și a lor, am luat o decizie că până nu s-a clarificat judecata în acest conflict, noi vom sista aceste lucrări și nu s-a face niciun pas. Dar ce s-a menționat că este pe teritoriul parcului, nu chiar așa, este în preajma parcului. Și ce ține de rețelele inginerești, sunt niște normative care spun că aceste rețele inginerești trebuie să aibă o zonă de protecție 5 metri, care câte 2 metri jumate în fiecare parte. Ce s-a respectat acest Revenim imediat la discuție. Vreau să amintesc telespectatorilor noștri că pentru ei este deschisă linia telefonică 857070 și de asemenea ne puteți trimite opiniile dumneavoastră prin intermediul SMS-urilor la numărul scurt 1050. Domnule Bușiu, vreți să interveniți? Da, mulțumesc foarte mult. Eu doar aș vrea să adresez o simplă întrebare. De ce atunci când cooperativa respectivă a apelat la Curtea de Apel, atacând dispoziția de construcție, primăria municipiului Chișinău și-a retras autorizația de construcție? Eu pot să răspund foarte... Păi, dar n-ați luat parte la procesul de luare a deciziilor. Nu am adresat întrebarea domnului Prietor. În general, factorii decizii. Dacă a fost o informație la primărie care a ținut că este o informație veridică sau nu, eu socot că noi nu putem să fim judecători și să dăm un verdict. Dacă este, ce spuneți dumneavoastră, că acest acord este fals, atunci noi trebuie să dăm demers în judecată și judecata să dă verdictul, e fals sau nu. Și atunci, pe bază la aceasta, se retrage. Și eu pot să vă asigur că acum administrația primăriei lucrează într-un cadru foarte legal și cu o responsabilitate foarte înaltă. Și dacă această construcție va fi contra
persoanelor care locuiesc în preajmă, dar să fie contra legei, ea nu va mai fi. Dați-mă implic eu. Dați-mă implic eu. Frumos, numai o secundă. Dacă este o persoană care a respectat toate prevederile, atunci noi nu putem chiar să retragem la un agent economic care tot trebuie să-i dăm o garanție la agentul economic. El a venit în țara aceasta, că aceste persoane, după cum noi cunoaștem, câțiva ani au activat după hotare. Și asta nu e argument. Banii cei care i-au investit... Cred că domnul Garaba ne poate spune cel mai bine dacă construcția unei spălătorii auto în parc poate avea un impact negativ Eu cred că... Judecata. Nu. Întâi și întâi experții în domeniu. Negați că eu pot să spun că e ilegală sau nu ilegală. Deci eu vă spun că decizia a fost ilegală măcar la un singur capitol. Articolul 3D a legii privind protecția mediului presupune ca orice obiectiv proiectat și construit care are impact asupra mediului, ori acest obiectiv are impact asupra mediului, trebuie consultat cu publicul și trebuie să aibă avizul expertizii ecologice. Iată, asta eu vreau să vă prezint. Nu, încurcați-țele. Asta nu e ceea ce spun eu. Eu spun, trebuie să fie acordul înscris al populației din preajmă, deci în rază cel puțin 50 de metri, acolo sunt chiar mai puțin, și avizul expertizei ecologice obștești al organizației care are aceste drepturi. Mișcarea Ecologistă din Moldova are aceste drepturi, însă ea n-a fost solicitată și primăria nici n-a cerut acest aviz de la beneficiar. Dar dacă Mișcarea Ecologistă e în contra, dar este avizul expertizei ecologice și e contravine. Vă spun încă o dată. Asta este un document care se emite de către instituția de stat. Noi emitem documentul nostru. Fără ambele documente, primăria n-a fost în drept, fără avizul nostru și fără acest aviz, lipsea. Deci avizul expertizei ecologice. Noi în așa caz să facem primărie un organ dirijat de toți. Este legea, articolul 3D a legii privind protecția mediului. Este legea. Ne mai vorbim de Convenția de la Aarhus, care prevede niște drepturi foarte largi ale populației la momentul atribuirii lotului. Despre atribuirea lotului nimeni n-a știut nimic. Deci, consultarea publicului trebuia făcută la momentul atribuirii, nu când s-a început proiectarea. Așa, și înțelegem că lipsește și avizul dat de Termocom. Noi discutăm acum de legalitatea acestei autorizații. Cum a fost posibil să dați această autorizație fără aceste avizuri? Nu. Domnul Garaba v-a spus, dar este o listă de acte care trebuie să fie verificate. Trebuie să fie expertiză ecologică. Asta este legea. Dumneavoastră, ca ONG, puteți să dați o expertiză? Păi după lege, da. Dumneavoastră aveți condițiile să faceți această expertiză? Da, după lege, eu și statutul. Nu după lege, da. Sigur că da. Dar și stați la îndoială că eu pot să fac acest lucru. Dacă îmi permit. Noi vrem să discutăm dacă este construcție care afectează locatarii și dacă nu afectează. Eu vreau să spun din punct de vedere juridic. Eu sunt pentru aceea că acești locatari să nu fie afectați în genere. Dacă vor fi afectați, înseamnă că trebuie să luăm atitudine față de această deja sunt afectați. Așa, în ce mod afectează această construcție locatarii propriu-zis? O să discutăm după ce luăm un apel telefonic. Alo, bună ziua, vă ascultăm. Bună ziua, mă numesc doamna Lilia, tot locuiesc în sectorul Râșcani. Am așa o întrebare domnului Pretor. Iată, noi locuim pe Bulevardul Moscovei 13, în fața blocului, de acum de 2 ani. Este o construcție, s-a săpat groapă. Acum construcția, deci nici nu merge, nici nu s-a stopat. Deci de 2 ani de zile, dacă nu mai mult, copiii noștri nu pot să o odihnească aici, pentru că mereu aici sunt foarte mulți câini, s-au pus, deci au căsuță unde locuiesc paznicii, nimic nu se rezolvă. Locatarii au făcut și grevă, dar nimic. Pentru că de acum mai mult de 2 ani de zile, copiii n-au unde să juca. Am înțeles, doamnă. Am înțeles întrebarea dumneavoastră. Vă mulțumim pentru apelul telefonic. La revedere. Domnule Pretor, dacă sunteți la curent cu problema respectivă. Neapărat. Ce ține de sectorul Râșcani, vă asigur că sunt la curent la toate. Dacă doamna este pe Moscovei 13, da, eu am fost, trebuie să cunosc că eu am fost personal, am examinat acest caz. Și iarăși în problema cu construcția este implicată o cooperativă de garaje, care printr-o hotărâre a
administrației cooperativei au dat permisiunea să construiască ceva, un obiectiv de menire cultural, social, pe teritoriul acestei cooperative de garaje. Dar ei nu pot singuri să-și decide doar primăria să construiască. Exact. Dar în acest context au fost extinse dorințele de a se construi pe teritoriul terenului de joacă, pe teritoriul spațiului unde se folosește pentru chestiunile cotidiene, de uscătoarele de rufe, etc. La momentul conflictului a fost invitat agentul economic, a fost invitați locatari din acest bloc și iarăși am convenit ca să fie examinat acest caz numai prin intermediul judecății, fiindcă când nu se găsește limbă comună, noi nu avem aceste competențe de a da iarăși un verdict că este autorizația legal eliberată sau nu. Noi, dacă este perfectate actele legal, suntem obligați. Și atunci de competența cui este să dea? Acum, dânsii sunt în litigiu în judecată. Nu. Noi, dacă să cunoaștem așa, este cineva a construit o casă de locuit particulară și când vine un vecin, el să fie contra că acel vecin să construiască. Așa. Dar noi avem planul urbanistic, avem niște acțiuni de dezvoltare a municipiului și în afară de aceasta trebuie să dăm posibilitate. Eu cunosc cazul ăsta. Conform legii, fiecare persoană să aibă posibilitate să construiască. În planul urbanistic, dacă nu este inclus obiectivul. Nu e inclus. Deci eu vă răspund la întrebare. Noi am fost partenerii celor care locuiesc acolo și am făcut un studiu și un sondaj. Cine este pentru și cine este contra la construcție. Majoritatea populației se pronunță contra construcției. Deci, conform legii, trebuie să se ia în vedere opinia populației și nu a dorința cooperativii sau altui agent economic. Eu deseori aduc exemplu. Unul vine cu bani buni și vrea să construiască în piața Mare Dări Naționale. Primăria să dea voie. Răspundeți, nu o să dea voi. De ce? Că ăsta este interesul întregului oraș. Așa și acolo. Se analizează. Ai tu bani, ori n-ai bani, asta e problema ta. Și fericit suntem că avem oameni cu bani. Dar se analizează în cadrul legislației. Se examinează în cadrul legislației. Dar ce face cu acești agenți economici? Nu vă să revenim la discuția noastră de mai devreme. Să revenim la discuția noastră și la spălătoria auto din Parcul Râșcani despre care vorbeam și vorbeam despre locatarii de acolo și în ce mod sunt afectați ei. Domnul Voznoi, vă rог. С вашего позволения я буду говорить на русском языке. Без проблем. Значит, то, что касается юридической стороны, Раду Бушилов вам сказал, что там есть масса нарушений. Мы о них знаем, но в принципе нас интересует другой вопрос. Нас интересует вопрос отношения жителей. То есть я представляю одного из них. Вот, и то, как это будет влиять в будущем на, возможно, окружающую среду и работу, в том числе коммунальных служб. Потому что уже сейчас, когда только на стадии строительства, когда бетономешалка проваливается сквозь землю, да, и есть на это фотографии, то вы можете понимать, насколько это строительство может в будущем затронуть. То есть это десятки тысяч людей, которые вокруг живущих. Да? Плюс уже на стадии строительства разрушенные заборы, деревья, проникновение в парковую зону, о которой говорилось и которые есть кадры. Вы представляете себе, что будет дальше. Буквально на второй день после того, как были забиты сваи еще наверху над гаражами, пропала вода и в роднике, и в колодце в гаражно-строительном кооперативе. Все это как бы свидетельствует о том, с какими нарушениями сейчас идет строительство и как будет в будущем. Я слышал вчера тоже про эти... Под Liberământ, da. Eu ieri chiar am fost vizat de acest caz că au fost secate izvoarele, nu chiar așa. Apa este la nivel și fântâna, eu presupun că la fântână n-am fost, dar la
la acest izvor. Мы много раз приглашали туда представителей и СМИ, и примарии, да, чтобы они посмотрели, на каком уровне. Ce spune dumnealui, el vizează pe Radu Bușilă. Îmi pare bine că aveți autoritate ca jurist, dar eu, ca reprezentant administrației publice locale și anume primăriei, am văzut multe acțiuni care nu ține de un argument, de ceva. Și era înaintat de dumneavoastră, că erați cu mirosul în Chișinău, ce nu ține. Nu, ați avut niște acțiuni ca să-l presați pe domnul primar, dar nu este corect. Și dumnealui... Nu este corect. Domnul primar are o atitudine foarte responsabilă de acest municipiu și noi, dacă avem o problemă și este o problemă vizată de domnul primar, trebuie să fie argumentată și să fim cu sufletul deschis. Părerea mea că are o atitudine irresponsabilă, dar asta trebuie demonstrat, ceea ce eu încerc să fac. Vreau să revin la argumentele noastre juridice în privința acestui caz. În primul rând, пожалуйста. Мы всего лишь вчера попросили приостановить стройку до окончания судебных разбирательств. Не более того. Оно приостановлено. Deci, în primul rând, autorizația... Я сегодня встречался со всеми людьми, вовлеченными в этот конфликт, и я говорю, что на джентльменских условиях мы договорились, пока не будет судебное решение, не будет сделано какое-то движение. Поэтому я вам смогу заверить. Скажите, пожалуйста, почему сегодня не появился, если вы видели сегодня Андрея Светличенко, почему он сегодня не появился в студии? Потому что масса СМИ, я уверен, ему звонила и пыталась его как бы пригласить. Așa, o să întrerupem un pic discuțiile noastre, pentru că l-avem acum prin telefon pe domnul Andrei Svetlicenko, beneficiarul construcțiilor din Parcul Râșcani. Alo, bună ziua, domnule Svetlicenko. Bună ziua. Spuneți-ne, cum ați obținut dumneavoastră autorizația de construcție în acest parc? Prin toată procedura legală care conform legislației am obținut, începând cu toate avizele pozitive, începând cu asociația cu proprietarilor de garaje, proprietarii care asupra eu construiesc notarial, am acordurile, toate avizurile pozitive la toate instanțele orășănești, inclusiv ecologie, AF, canal, telecom, tot așa mai departe. Și absolut toate actele le-am în regulă și am autorizația la muncă, am obținut autorizația legal. Care este poziția dumneavoastră în tot acest conflict? Ce veți în vedere? Ce veți în vedere poziția? Poziția mea e că se construiesc. Față de protestul locatarilor. Va stopa sau nu? Protestul locatarilor vreau să spun în primul domnul Graba. I-am cumpărat, am fost azi la piață, am fost cu tăticul și la spital, am fost la piață, am cumpărat o cană și ați merg cu el de mânuță, să-l iau în parc, acolo, la izvor, și să-i dau o cană de apă din izvorul acela și să-mi spună, curge apă din izvor sau nu. Și să ne arăte câți copaci am defișat eu acolo. Domnul Garaba, nu dați din cap, Matalic, pentru a-ți dau un judecat. Așa, domnule Svetlicenko, spuneți-ne, apropo, aveți avizul mișcării ecologiste pentru această construcție? Nu am și legislație nu prevede lucrul ăsta. Rău știți articolul 3.2 de a legii. Răul știți 3 de a legii privind protecția mediului. Citiți și veniți în emisiune cu mine. De ce nu veniți aici, Flana? Așa, eu mai am o întrebare, domnul Svetlicenko. Citiți articolul 2.3d. Și gata. Domnul, eu nu știu despre ce vorbiți, dar domnul ne-a prezentat acest aviz dar el e mare, articolul e mare. Care spune tot ce ține de acest... Domnul Cârdec, trebuie să fiți, ați spus că sunteți în distanță egală de unul de altul. Haideți, pentru că tot îl avem la telefon pe domnul Svetlicenko, să-i mai adresăm. Alo? Nu vă spărați. Spuneți-mi, vă rog. Mai este vreo construcție în oraș care are avizul la dumneavoastră? 10 de obiective numai în acest an. Care anume? Spuneți, vă rog frumos. Poftim, veniți la mine și eu vă dau. Noi avem doar înregistrate, spre deosebire de alte organizații. Spuneți o adresă. Sunteți așa personalitate serioasă cu ecologia. Știți câți copaci am pus eu? Deci, eu nu vreau să discut prin intermediul televiziunii, eu vreau să spun tuturor că asemenea obiectiv... Domnul Garaba, câți copaci în viața dumneavoastră ați pus? Eu cred că câteva mii am pus. Eu vreau să spun eu câteva mii am pus, domnule. Deci asta nu îndreptățește tăierea copacilor. Asta nu îndreptățește. Dar unde au tăiat? Vreun document. Nu, încă nu, dar în proiect nimerește. Încă nu n-a stăiat. Eu știu că n-a stăiat. Dar... Ieri mi-ați afirmat că dânsii au tăiat. Nu, eu n-am spus niciodată. Un copac n-au tăiat, dar ei au în dezvoltarea lor stratul de iarbă de acolo
Deci gazonul îl distrug definitiv. Intrarea, cum să o facă? N-a să o fac prin aer. Bine, dați noi să vedem conflictul între Это примут капак, ареал таят. Dacă primul. Deja a început. Așa, domnule Svetlicenko, știm că în acest moment există un litigiu care este examinat în instanță. Cu toate acestea, muncitorii lucrau la șantier până ieri. De ce până ieri nu a stopat lucrările de construcție? Până ieri, la mine, hotărârea la Curtea de Apel este o hotărâre definitivă executorie. Până la examinarea cazului în fond, adică până și-ți pronunță Curtea Supremă, eu am dreptul să construiesc. Înțelegeți? E că asta e faza. Dar domnul Garaba vreau să-mi dă o întrebare. Și domnul Caliniuc, pe 48 de garaje, face un proiect acum și construiește tenisный court, fitness center cu oficii, dar eu pe 4 garaje nu pot construiesc o spălătorie cu tehnologii germane. Aveți tot dreptul, dar conform legislației. Nu toți, îmi cer scuze. Am văzut careva care spală mașinile jos. Și este o fântână chiar acolo în apropiere. Întrebați-l, se steadă lucrările sau nu? Vă rog frumos. Domnule Svetlicenko, în cele din urmă veți sista lucrările de construcție sau nu? Până la judecată. Poftim? Veți sista lucrările de construcție? Da, disper lucrările de construcție, pur și simplu, ca să dovedesc încă o dată prin Curtea Supremă că la mine tot este legal. Adică eu am propus la oamenii vis-a-vis să construiesc pentru copii în ogradă, ca să ai copiii în joacă. Cu toate drepturile la mână și cu toată autorizația, am muncit 3 ani de zile, am fost de bucătare, mi-am vândut casa, am oameni care lucrează la proiecte sau 30 de familii, au lucrat 30 în ca să construiască, care au câte 2-3 copilași și vor să hrănească familia. Dar domnul Garaba încurcă la oameni, își roagă la oameni să urmească domnul Garaba. Și așa mai departe. Domnul Garaba pune pe să roage și nu dă voie să extindă, să dezvolte economia raionului Râșcani. Da. Spuneți, vă rog frumos, domnul Garaba, asta e serios sau nu, cum faci dumneavoastră? De ce pe 48 de garaje, domnul Caliniuc, o întrebare concretă. De ce pe 48 garaje, domnul Caliniuc are dreptul să construiască, că eu pe 4 nu. Eu nu știu ce are domnul Caliniuc, eu absolut nu știu. Vă spun eu atunci. Păi, spuneți mulțumesc că mi-ați spus. Este certificat de urbanism, este absolut tot care lucrează la proiect. Are domnul Caliniuc avizul dumneavoastră sau nu? Nu are și eu nu știu nimic despre asta, domnule. Adică eu vă spun dumneavoastră că știți. Deci, eu vreau să vă zic că spălătoria auto trebuia să fie proiectată în baza schemei de construcție a spălătoriilor auto în municipiul Chișinău, care a fost aprobată 4 ani în urmă. Acest obiectiv în acea schemă nu era. Introducerea... Bine, nu e legislație, aici e decizia Consiliului Municipal. Am lucrat asupra proiectului ăsta. Bine. Dacă uitați acum. Proiectul care spuneți dumneavoastră din 2004, asta pentru stații PECO, dar nu pentru spălătorie. Nu, pentru PECO în 2002 a fost. Pentru PECO a fost în 2002. Da, exact așa. În lege cu la principiul urbanismului este scris că obiective similare, cum ar fi stațiile PECO, spălătorile auto, se vor proiecta și construi conform unei scheme generale aprobate și consultate cu publicul. Noi am aprobat, am consultat și aprobat această schemă a spălătoriilor auto. Eu am semnat cu mâna mea. Acest obiectiv nu era acolo. Primăria nu... Mă bucur foarte mult, dar este plan general la orașele unde sunt preconizate parcările cu multe etajaje. Da, exact, așa este. Și asta este... garaje care trebuie să ai numai decât... Exact, este și asta. Tehnică și spălătorie auto. Așa că, cum îmi spuneți acum... Deci este totul și e făcut conform planului urbanistic general. Așa, domnule Svetlicenko. Domnule Svetlicenko, încă o întrebare. Unii din locatarii din zona respectivă au declarat pentru postul nostru de televiziune că i-ați fi avertizat că aveți în spate oameni influenți, importanți și că cu ajutorul lor veți obține ceea ce doriți. Este adevărat? Și dacă da, cine sunt acești oameni influenți? Pe mine m-au amenințat anume domnul Ion Caliniuc. Asta vreau să știu și este înregistrat la telefon. Dacă trebuiască vreodată să o pun pe masă la judecător sau la procuratură, numai decât. Era o persoană cu domnul Caliniuc care se uita la mine în ochi, că eu spun în direct. M-a apucat de cămașă și mi-a spus că eu n-ați mă construiesc aici și ați mă gâtuie, asta este înregistrat. Ați mă gâtuie și când ați mor eu, ați uite în ochii mei. Așa că asta răspunde domnul Garaba cu cine are afaceri are acolo. Ce construiesc eu nu știu. Nu, dar să spunem așa, că ce a menționat domnul Svetlicenko... Mi-a spus
Că când am oră, se uită la mine oi. Spuneți, vă rog frumos, eu am fost pe hotare, am făcut bani, am văzut casa, am luat credit. Vreau să fac o construiesc o viață la mine în țară, oameni buni, la mine în țară vreau să fac. Deci eu vreau să spun un singur lucru, domnul Svetlicenco. Toți au dreptul de a-și realiza proiectele, dar au făcut în cadrul legii. Oricine și dumnealui, el a primit autorizație, vina lui nu este că a primit autorizație. Este vina celora care au dat greșit autorizația, care au anulat-o, apoi iarăși au anulat-o. Deci dumnealui nu poartă nicio vină în fața chiar și acelor oameni. Și eu nu cred... Spuneți-mi acum, mai pot obține această autorizație de la Mișcarea Ecologistă? Păi da, dar de târziu de acum. Da. El, încă o dată repet, el de fapt a realizat tot ce a dorit. El contra legii n-a mers, fiindcă decizia este contra legii, dar nu intenția lui de a construi contra legii. El legitim. Dacă mai aveți întrebări pentru domnul Svetlicenco, ca să nu ținem la Есть telefon. один вопрос только. Почему все время наши приглашения игнорируются? Чтобы он пришел к нам и высказал это перед теми жильцами, которые, в общем-то, будут будущими клиентами, наверное, его автомойки и офисов. Почему каждый раз и в примарию, и на месте, когда мы приглашаем его, он приезжает только после того, как что-то происходит уже на грани фола, да? Я предлагаю... При этом как минимум 4 телевидения как бы приглашались, это было, если я не ошибаюсь, где-то 12 сентября, когда мы приглашали господина Светличенко, и каждая из съемочных групп пыталась до него дозвониться. Безрезультатно. Dați să facem o întrunire cu domnul Svetlicenco, avocatul și reprezentanții blocurilor. Domnul Svetlicenco, dacă aveți un răspuns... Vreau să spun că, în primul rând, n-am putut să vin la fața locului la moment, asta e una. Într-al doilea rând, din nenumărate ori am rugat eu cooperativă, am scrisoare înregistrată. Domnul Radu, fiți atent, am scrisoare înregistrată care eu, având tot pachetul de documente, am 5 alboane, anume pentru dumneavoastră, dacă la urma așa doriți, Maria voastră, le-am avizat absolut tot și vreau să spun că am o scrisoare înregistrată față de cooperativă. S-a iscălit domnul avocat, fostul, nu știu dacă mai este, s-a iscălit că a primit scrisoarea asta că eu le propun pentru o cooperativă să plătesc paznicul, să plătesc autosolubritate, să le fac acoperișele, că gardul acela n-ați fac, cum spune la noi în popor, borș. Dar spun la oamenii și care le trebuie, care le plouă acoperiși care n-au, sunt nevoiași. Am spus că pun un asos în fântână cei care ia pe cei murdară, de Doamne să e. Într-adevăr, am propus, propuneți ceva. Și la locatarii vis-a-vis am spus, fac pentru copii, nicio problemă. Având tot pachet documente în regulă. Eu și la asta merg. Spuneți-ne... Domnul Cutare, care este cu Maica Albă, nu știu cum îl numești, îmi cer scuze. El spune că eu nu vin la întâlnire. Eu am fost la întâlnire. Eu am fost acolo la întâlnire cu domnul Caleniu, cu reprezentanții APG-ului și îi spun că, da, eu înțeleg ce spune lumea. Ce spune lumea? Lumea spune că să dăm judecata. Hai să dăm judecata atunci, dacă așa e faza. A fost o dată numai, 26 iunie, dacă știu. Dar asta a fost numai așa, un monolog pentru camere, da? Numai atât. N-a vorbit nici cu locatarii, nici cu proprietarii. N-a fost asta. Poți să-mi dai întrebare? Numai cu... Dacă a fost poliția, atunci vinea și domnul Svetlicenco. Și eu cred... Dați... Da. Așa. Dă întrebarea concretă, muie, că tu mă auzi, dacă eu n-am fost atunci la adunare, uite, eu muie sunt direct. Hai spune, muie, întrebarea, față de mine, care? Una întrebare am. De ce fiecare dată începeți lucru numai când sărbători, sâmbătă sau noaptea? De ce? Niciodată n-am început. Noaptea noi l-am terminat la ora 7, când era vremea de ploaie și erau 9 ori, era ora 7 și noi lucram la ora 7. 18 septembrie. 18 septembrie, 6 de dimineață a venit. 7 de dimineață le-am mai descărcat tot. Da, sigur. A fost ziua de lucrătoare. 6 de dimineață. Cel mai principal. Ziua de lucrătoare. Când am fost atunci la televiziune, ai spus că la ora 5 am început. Amoi am spus, dăm la altă oră. Veniți la noi, vă dăm. Să vorbiți cu noi. Domnule Svetlicenco, noi vă mulțumim foarte mult pentru această intervenție. O zi bună, la revedere. Mulțumesc și eu foarte mult, îmi cer scuze de deranj.
O zi bună. Dacă îmi permiteți mie, în cele ce urmează, eu nu am vorbit până acum și văd că discuția derează un pic în altă direcție. Eu aș vrea strict juridic să mă refer la cazul respectiv. Aici s-a pomenit de mai multe ori confirmarea sau acordul dat de către asociația respectivă. Iată, hârtiuța asta este acordul respectiv, despre care se vorbește și pe baza căruia a fost eliberată autorizația de funcționare. Aici este foarte clar indicat de fostul președinte, care a doua zi și-a dat demisia, că confirmăm, este la plural și în baza statutului cooperativei respective, confirmarea se dă de către adunarea generală a cooperativei și de către Consiliu, ci nu de un președinte. Deci respectivul domn, pe primărie, trebuia să solicite acordul tuturor locatarilor sau Consiliului măcar. Este unul la mână și doi, este scris amplasat deasupra garajelor. Sunt 4 garaje, unul dintre care ulterior și-a retras acordul, rămânând doar 3. Dar am înțeles că are acordul unor locatari. Iată, eu astăzi mi-am prezentat toate acordurile. Acordurile sunt, stați un pic, în detaliu, că dracu să ascunde în detaliu, acolo și-l căutăm. Deci, proprietatea garajelor din interior este proprietate privată, însă acoperișul este proprietate comună. Asta e unul la mână. Dacă s-a dat doar pentru 3 garaje, de ce s-a extins construcția și în spațiile verzi și peste rețeaua de termoficare. Și aici nu este vina domnului Svetlicencu. Este un agent economic, vrea să construiască în tot orașul, nu se permite nicio problemă să construiască. Autoritățile sunt de vină care au eliberat ilegal, amoral, chiar autorizația de funcționare. În spațiile verzi, în afară de asta. În afară, stați, vă rog, eu nu vă întrerup, vă rog, lăsați-mă un pic să argumentez. Deci este un proces verbal, întocmit la fața locului de către angajații lăsat Termocom, care au constatat prezentul act, proces verbal, confirmă faptul că obiectul, gard metalic și pilonii de beton armat nu s-au înlăturat în zona de protecție, cum s-au menționat, 5 metri. Ei sunt construiți la 2 metri de zid. Deci pilonii respectiv au doar numai 6 metri în pământ. Ei ajung lângă rețeaua de termoficare. Noi am depus un demers către Termocom, care în cursul săptămânii de curente va verifica și va constata acest lucru, iar noi, printr-un proces verbal, deja cu locatarii și cu pozele anexate, avem acest lucru documentat. Iată, sunt chiar 12 semnături aici a persoanelor care au fost prezente la datele respective. Atunci când o autocisternă plină cu beton s-a prăbușit pe rețelele respective. Deci au duce daună considerabilă proprietății SA Termocom. Este o țeavă de 600 de milimetri, reagă câteva sectoare probabil de termoficare. Noi acum ne pregătim de sezonul Totuși cald. Cu arborii despre care vorbeam din parc, au fost defrișați, urmează să fie defrișați, ce e cu ei? Probabil urmează, nu ne referim, dați strict juridic să nu deraiem un pic. Gazonul de iarbă cu siguranță îl ocupă, gazonul de iarbă care tot fac parte din spațiile verzi. Dacă nu cresc arbori, asta nu înseamnă că nu este spațiu verde. Iar ceea ce a făcut primăria Alba la bun început. Sunt obligați să facă în altă parte, să în primul rând vreau să confirm că primăria nu s-a... Este oare necesar? Dacă îmi permiteți. Deci președintele respectiv, care a eliberat acordul respectiv, asupra cazului dat a fost sesizat Centrul de Combatere a Corupției și el, la data de 20/11/2009, a retras acordul respectiv. El nefiind coordonat, el fiind semnat noaptea acasă la orele 12. La data de... la data de 20/11/2009. Iar autorizația de construcție a fost eliberată la 16/03/2010. Adică ulterior retragerea acordului respectiv. Eu vreau o precizare. Dumneavoastră a spus că dânsul a doua zi s-a eliberat din președinte, da? Da, așa. Da, poate o persoană fizică să-și anuleze o decizie care a fost când era în funcție. El și-a refuzat, și-a refuzat-o a lui. Noi iarăși ne abatem. Nu noi intrăm în detaliu acolo unde se ascunde. De fapt, aici, acesta este actul care stă la baza autorizației de construcție. Și este, încă o dată, eu repet. Cine se ascunde? Dumneavoastră acuzați acum primăria a făcut ilegal. Au autorizat după lege. Nu după lege. Legea nu este. Stați un pic. După lege. Stați puțin. Este acest acord. Dar el și-a retras după asta. Acordul este pe 3 garaje. Bine, asta este o parte tehnică. În afară de garaj. Noi să discutăm tema... dar tot primăria ulterior a anulat această autorizație. Iată asta și întrebare. De ce primăria a anulat propria autorizație de construcție? Sub presiunea judecății. Nu, stați un pic. În cadrul judecății încă nu s-a pronunțat Curtea de Apel. Atunci primăria și-a retras cererea noastră la Curtea de Apel. A fost comasată cu domnului Svetlicencu. Și ulterior, domnul Svetlicencu a obținut încheierea Curții de Apel privind anularea deciziei de anulare a autorizației respective. Concomitent,
autorizația a intrat în vigoare. De ce domnul Svetlicenko a început construcția? Eu vă asigur că dacă locatarii să fie afectați de această construcție nu va fi. Dar ei deja sunt afectați. Sunteți de acord că nivelul zgomotului va crește în zona aceea? Că o să adune zeci de mașini acolo. Sunteți de acord ori nu? Știți, eu nu bine, eu trebuie să răspund. Eu trebuie să presupun acum sau păi nu, dacă numărul mașini crește. Uitați, eu să vă spun, sunt țări occidentale care sunt stația de epurare sau uzină de prelucrare a deșeurilor este în centrul capitalei. Asta e o normă sau nu e o normă? Stați un pic. Stațiile noastre de epurare nu le comparați cu cele occidentale. Acolo funcționează cu biogaz, cu totul alt principiu, dar nu prin groparea numărului groap. Noi vorbim la concret. Noi vorbim la concret. Зачем нужна автомойка, когда ближайшая автомойка находится в 100 метрах? Мерседес-центр как бы находится в 100 метрах ровно. Мы не вправе запрещать ни вам, ни господину адвокату, чтобы он имел какие-то желания, и если они соответствуют с нормативами, с законодательством, почему бы не сделать? Вы знаете, мне кажется, что все-таки если мы говорим о западных странах, где аптеки находятся там минимум в 200 метрах друг от друга, у нас такой же закон. Это вопрос уже к парламенту для принятия законодательства. Я согласен, но я думаю, что и вы можете что-то сделать. Să mai întrerupem un pic discuția, mai avem un apel telefonic. Halo, bună ziua! Bună ziua! Sunteți în direct, vă ascultăm. Mă numesc Ludmila, sunt din Chișinău. Trăiesc la Poșta Veche, da? Și chiar suntem lângă păduri. Dacă în parcul Râșcani sap acolo, mai știu eu cum, gunoiul rămâne pe loc. Dar la noi în păduri se aduc saci plini cu gunoi. Eu știu de la care construcție. Asta întrebare vreau să dau domnului Prietor, că la dumnealui nu mai ajungi. Ca să ne audă și pe noi cineva, cred că locuitorii Poștei Vechi tot trebuie să facă ceva, o grevă sau cum fac acolo oamenii. Avem un iaz mic. Spuneți-ne, vă rog, care este adresa? Prin murtării, prin prejur, eu vreau să-i spun dumnealui, cine are grijă, cine poate răspundere de toată natura. Eu sunt asmatic și trebuie să răsuflu toată murtăria care a dus la noi la Poșta Veche. Doamne, spuneți-ne adresa. Cunosc. Da, așa. Da, eu vă mulțumim pentru apelul telefonic. Asta este vorba de strada constructorilor. Într-adevăr, acolo a fost și toți anii o gunoiește neautorizată. În fiecare an, de câteva ori pe an, Pretura se angajează și face curățenie. Dar este o zonă particulară și toți locatarii trebuie să înțeleagă. Pretura și primăria în genere nu poate să împle după fiecare să-i stringă gunoiul menager. Ce ține de lacul Talpa Gâștei, iarăși spațiile verzi, colaboratorii Preturii, toate serviciile am fost și am făcut multe acțiuni de salubrizare. Și este o zonă care e într-un vizor permanent. Dar aceste zone de acumulare a deșeurilor care este în sectorul privat ține și de cultura acestor locatari. Fiindcă dacă acești locatari ies și varsă gunoiul în drum, în fața porții sale, este un nerespect de dânsii însuși. De asta eu nu cred că este o problemă ce ține de activitatea primăriei, dar o problemă de cultură în general în Republica Moldova. Bine, mai avem un apel telefonic, revin imediat la discuție. Alo, bună ziua! Bună ziua! Vă ascultăm? Chișinău, Vârtoșu. Vă rog frumos. Foarte interesantă emisiune. Însă știți dumneavoastră, ne țintiți atenția asupra acestei probleme cu construcția. Vă să zic că este arhitectorul orașului, este lumea care conduce construcția în oraș. Chestia asta trebuie rezolvată corect acolo, nu la telefon cu domnul respectiv, care cine știe cum o plătit în bani acolo și acum îi strânge la perete pe locatari și așa mai departe. Vă rugăm frumos. Așa. Oamenii care sunt competenți și sunt investiți cu rezolvarea acestor probleme și lucrez
mai activ. Am înțeles opinia dumneavoastră, vă mulțumim pentru intervenție, la revedere. Sigur că da. Domnul Cârlig n-a luat parte la procesul inițial de luare a deciziilor, dar l-au scos la bătaie aici. Dar Direcția Arhitectură, care a emis toate documentele, care le-a pregătit și a pus pe masă primarul semneze, aceea nu-i văd la emisiune. Iată, ei trebuia să vină. Domnule Garaba, dar cum ar trebui să fie protejate parcurile din capitală, astfel ca pe viitor să fie evitate astfel? Dar este lege cu spațiile verzi, care interzice categoric micșorarea suprafeței spațiilor verzi. 1 metru pătrat, dacă se reduce din parc, deja persoana trebuie trasă la răspundere, inclusiv penală. Deci, și lucrul ăsta îl cunosc toți sunt cu legi foarte clare. Acolo cu atât mai mult în legea asta e scris că obligatoriu se cere avizul, dacă e vorba din parc, obligatoriu se cere avizul expertizei ecologice obștești. Nici zare nu este de solicitare. Deci aici sunt încălcate un număr foarte mare de articole ale legilor, de atâta, mă rog, nu degeaba judecata trebuie să pronunțe, dar vreau să vă spun... Și ca o concluzie pe final să facem, mai avem foarte puțin timp, care sunt șansele ca să fie câștigat procesul acum toate parcurile sunt supuse unor proiecte de dezvoltare. În toate parcurile municipiului Chișinău, acum prezent se amplasează zone de fitness în aer liber, zone de joacă pentru copii. O glumă a primăriei. Un proiect foarte bun și eu cred că va dezvolta aceste parcuri într-o... Orice интервенция în парк, trebuie făcută în bază expertизии. Вот мы имеем обращение, это как раз как бы то, что касается претора, примарии, да, обращение от жителей Рыжкановского леса, ассоциации Рыжкановского. Значит, есть абсолютно конкретные решения, причем мы готовы, скажем так, сами участвовать непосредственно. То есть первое, нам нужны контейнеры возле дорог, чтобы туда относить мусор, потому что этих контейнеров или тех мусорок их не хватает, абсолютно. Ну, я бы сказал, что на ДИМО-29, там реципиенту este de colectarea gunoilor, este un recipient foarte mare, ce ține 10 containere. Да. 10 containere. Este suficient, am verificat că este suficient. Да, но numai acolo trebuie, да? Și domnul Bușilă, pe scurt, nu mai avem timp. Еще секунду. Нам нужны пешеходные переходы по улице Димо, потому что то, что там происходит, это тоже невозможно переходить. А там школы, там лицеи, и так далее, и так далее. Нам нужно активизировать работу. Dacă îmi permiteți, direct responsabil de emiterea acestei autorizații de construcție sunt 4 semnatari și o să dau numeni. Domnul Nistor Grozavu, domnul Gheorghe Raileanu, domnul Vadim Didenco, domnul Vlad Modârcă. Dumnealor au dat-o printr-o schemă frauduloasă. După asta au retras-o, ca după asta agentul economic să aibă posibilitatea să o atace la Curtea de Apel și să obțină câștig de cauză. O excepție pentru justiția moldovenească, acolo tot sunt mari probleme. 3 zile are o decizie la mână. Consider că astfel de autorizație nu mai trebuie să fie emită. Timpul rezervat ediției noastre este pe ultimul moment este ca primăria să oblige agentul economic să seseze lucrările de construcție. Sperăm ca justiția să-și facă treaba și Noi am înțeles. Vă mulțumim pentru participare, doamnelor, domnilor, nu pierdeți jurnalul Orei Fixe, numai bine!